Săptămâna trecută, Institutul pentru Dezvoltare și Inițiative Sociale Viitorul au prezentat un studiu despre subvenționarea agriculturii în Republica Moldova, reforme și eșecuri. Potrivit acestui studiu, agricultorii din țara noastră sunt uscați de criză în așteptarea subvențiilor. Chiar și actualul regulament de subvenționare conține măsuri ineficiente. Expertul economic Viorel Chivriga, prezent în cadrul emisiunii E Atitudine de la postul nostru de televiziune, susține că acest studiu este deja al 6-lea din ultimii ani. Deși recunoaște că unele păreri și idei au fost luate în calcul, totuși actualul regulament de subvenționare are și măsuri ineficiente. Sunt și unele măsuri care ne-au părut destul de ineficiente. Și chiar unele care prevăd anume stimularea unor activități care reapar de la un domeniu la altul. În primul rând mă refer la tehnica agricolă. Deci aici se vede un lobby foarte puternic și discutam chiar în cadrul prezentării unii colegi că ar fi foarte bine ca și unele instituții din instituții ale statului, cum ar fi Consiliul Concurenței, să mai examineze unele prevederi din regulament. E clar că există unele probleme. De asemenea, expertul economic a menționat că deși AIP a înregistrat progrese în ultimii ani în ceea ce privește activitatea sa începând cu anul 2010, totuși până acum nu a reușit să intervină și pe piață. Nu există o distribuire geografică în teritoriu. Și lucru care l-ați menționat de mai multe ori. E păcat că un agricultor sau un fermier de la sud, dintr-un sat din Găgăuzia sau din satele moldovenești, nu are acces la serviciile care sunt prestate de unele unități înzestrate cu tehnică agricolă. Și în foarte multe cazuri chiar apar unele lucruri destul de interesante. Costurile acestor servicii sunt identice în localitățile unde există tehnică cu duiumul și în localitățile unde nu există tehnică. Dar, pe de altă parte, trebuie să fim conștienți că banul statului trebuie să meargă acolo unde agricultorii au nevoie de ei, unde apar rezultate, dar în același timp el trebuie să aibă o misiune pe care să o exercite și să-i ajute să aibă acces la servicii de calitate și servicii ieftine. Mai mult decât atât, Viorel Chivriga a ținut să precizeze că și asigurarea în agricultură este o măsură foarte necesară. Asigurarea în agricultură, o măsură care este foarte necesară, arhi-necesară, luând în considerație ceea ce avem noi odată în 2-3 ani, anume dezastrele naturale, dar rezultatele sunt foarte mici. Dacă vorbim anume de suprafețele culturilor agricole, sunt asigurate circa aproape 0,5% anume din suprafețele, din terenurile agricole, din terenurile cu destinație agricolă. Dacă e vorba de animale, e tot aproape de 0,35%. Situația e și mai tristă. Da, e mai tristă. Deci aici avem mai multe probleme care trebuie să stea în vizorul instituțiilor a fermierilor. Soluționarea acestor lacune nu ține doar de agenție de intervenție și plăți pentru agricultură, ci de o corelare între toate autoritățile responsabile, a mai adăugat specialistul în economie. Aici toate lucrurile date, ele trebuie să fie soluționate de toți care sunt antrenați în activități și țin de agricultură. Și fermieri, și agenția, și Ministerul Agriculturii, chiar și cei care sunt în sectoare conexe din industria de prelucrare. Ar trebui să aibă și ei un interes major. Menționăm că studiul cu privire la subvenționarea agriculturii în Republica Moldova, reforme și eșecuri a fost făcut în cadrul proiectului susținut de Fundația Est-Europeană, intitulat Evaluare de politici și monitorizare de rezultate în scopul apropierii efective a Republicii Moldova de standardele europene democratice. Acesta a fost realizat de către IDIS Viitorul împreună cu alte două instituții de cercetare. Resursele financiare au fost acordate de Guvernul Suediei și de Ministerul Afacerilor Externe al Danemarcei.